Salut lume și ne v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom discuta despre top 10 cele mai uimitoare lucruri despre univers și planete. Să începem! Universul se extinde la infinit, adică ieri a fost mai mic, azi este mai mare. În univers există planete formate din diamante, cu valori de peste un nanolion. Soarele nostru va ajunge la dimensiunea lui maximă peste 7,4 miliarde de ani, înghițind toate planetele din apropiere, devenind o stea pitică. Gaura neagră înghite totul în care, devenind mai mare. De-a lungul timpului, planeta face și a făcut un proces de terraformare. În univers există peste 1 miliard de planete, ceea ce face mare șansa de a mai exista viață pe altă planetă. Nu se știe dacă Ceres ar fi o planetă sau un asteroid. Cu ajutorul telescopului Hubble, omenirea a făcut un pas imens. Stelele calde pot depăși peste 5500 de grade Celsius. Anual, peste 500 de meteoriți cad în mare. Cam acesta a fost cu topul de azi. Nu uitați să dați un like, un subscribe, un share și un coment, pentru că mă motivează toate lucrurile. Eu am fost Florin și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!